Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Înainte să te superi pe mine, aș vrea să-ți spun că nu folosesc un plan anume, nu am, cum să spun, un manual sau o carte de studiu și mă duc la capitolul 1, partea 1, partea A, partea B, partea C. Deci nu am acest lucru și atunci uneori, deși este o anumită cronologie în ceea ce împărtășesc cu tine, dar uneori am surpriză să împărtășesc ceva care poate nu intră neapărat în cronologie. Astăzi trebuia să citesc carte care începem, nu-i așa? Dar azi dimineața am altceva de împărtășit, da. Deci cu ajutorul lui Dumnezeu vom începe noua carte, dar înainte să începem, am ceva foarte important la care aș vrea să ne gândim. Și anume, la anumite cuvinte care Domnul Iisus le spune și care le cunoaștem, care le rostim, dar fără neapărat să luăm timpul să ne gândim până la urmă ce înseamnă. Domnul Iisus spune lucrul următor în Matei 6, versetul 33. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea lui și toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Am văzut ieri că unul din subiecte, din teme importante care Domnul Iisus a tot vorbit, este împărăția lui Dumnezeu. Și acest lucru arată cât de important este tema aceasta, pentru că chiar și pocăința este în legătură cu împărăție. Pocăiți-vă căci împărăția lui Dumnezeu este aproape. Și cât de mult a vorbit de împărăție și de împărăție și de împărăție. Nu te teme, turmă mică, căci Tata vă va da împărăție. Și aici în Matei zice, căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și toate celelalte vi se vor da pe deasupra. Deci este important această împărăție. Împărăția lui Dumnezeu. Și totuși, cum putem căuta un lucru care nu ne este clar? Pentru că tot când citim Evanghelie ne dăm seama că există diverse modalități de a privi această împărăție. De fapt, chiar și în vremea lui vorba de împărăția lui Dumnezeu, dar oamenii care asculta cuvintele lui, deși l-auza, dar nu înțelegeau ce spunea. Și la un moment dat Domnul Iisus va trebui să-i ajute să înțeleagă că ei nu înțeleg despre ce vorbește el. Luca 17, versetul 20 și 21. Farisei au întrebat pe Iisus când va veni împărăția lui Dumnezeu. Mă opresc mai întâi aici. Farisei vin și au întrebat, ei știu de conceptul împărăția lui Dumnezeu. Adică au auzit, știu să zic, de această temă. Și ei vin și spun, când va veni împărăția lui Dumnezeu? Și Domnul Iisus își dă seama că ei nu înțeleg. Ei se gândeau la altceva. Se gândeau că Mesia să vină să pună din nou împărăția lui Israel în slavă lui. Iar Domnul Iisus le spune așa. Drept răspuns, el a zis, împărăția lui Dumnezeu nu vine în așa fel ca să izbească privirile. Nu se va zice, uite aici sau uite acolo, căci iată că împărăția lui Dumnezeu este înăutrul vostru. Împărăția lui Dumnezeu nu vine în așa fel ca să izbească privirile. Aici Domnul Iisus le spune, împărăția despre care vă vorbesc scapă simțurile. Nu o să vezi, nu e un lucru palpabil cu simțurile fizice. Nu vine ca să-ți fie arătat, uite, e aici, e acolo, e acolo.
nu vine ca să izbească privirile. Și aici Domnul Iisus arată că vorbește de o împărație care nu poate fi văzut cu ochi. Este invizibil. Atunci, cum putem căuta un lucru care nu-l vedem? Singurul mod prin care putem căuta un lucru care nu-l vedem cu ochii, acest ochii fizici, este prin ochii inimii, dacă vrei. Prin, cum să zic asta, prin capacitatea noastră de a înțelege. Cum poți să găsești ceva ce nu vezi? Prin capacitatea de a pricepe, prin pricepere, prin inteligență, care numesc ochii inimii, a înțelege, pricepere. Așa avem noi acces la lucrurile care nu le vedem și totuși care sunt o realitate. Hai să-ți dau un exemplu. Electricitate. Tu vezi electricitate? Nu. Electricitate este real. Dar nu este un fenomen vizibil cu ochiul liber. În afară de fulger, ca să zic așa. Dar acest fenomen, sau chiar ce este în spate acestui, chiar dacă vezi un fulger și este, să zic, poți să numești asta un fenomen într-un fel electric, dar ceea ce este în spatele, tu n-ai cum să vezi cu ochiul liber. Da. Cel care a descoperit electricitate și apoi a putut să o folosească, el a intuit existența electricității. Nu a văzut-o mai întâi, a intuit. Intuit este corect, adică a înțeles că cred că există. Uite, dacă văd fenomenul ăsta, cred că în spate există. Deci, el a văzut cu ochii inimii, prin inteligență, prin capacitate de înțelege, a văzut electricitate. Și apoi a făcut teste pentru a verifica teoriile lui. Până a putut să folosească și multe lucruri descoperite sunt așa. Omul observă anumite fenomene și prin înțelegere deduce ceea ce nu vede. Deși împărația nu izbește privirile, este invizibilă. De aceea, capacitatea noastră, modul prin care noi putem căuta și să avem acces, e prin a înțelege acea împărație, chiar dacă nu o vedem. Uite, Dumnezeu nu-l vezi. Dar există capacitatea ta care se numește mintea, care prin înțelegere poți să înțelegi că Dumnezeu a creat lumea, chiar dacă nu-l vezi. Dar vezi ce a creat El. Chiar Roman spune, însușirile lui nevăzute se văd la murit când te uiți cu bagare de seamă la lucruri făcute de El. Adică nu-l vezi pe El, vezi creația lui și prin inteligență și înțelegere deduci și crezi în existența lui, deși pe El nu-l vezi. Tot așa, împărăția care este invizibilă, care trebuie să o căutăm, nu o vedem, dar tot prin capacitatea de a înțelege ce este această împărăție, o putem cauta, găsi, experimenta. Vreau să citesc un alt text. În Ioan 3, 3 cu 35. Drept răspuns, deci Ioan 3, la versetul 3 și 5. Drept răspuns, Iisus i-a zis, adevărat, adevărat, îți spun că dacă un om nu se naște din nou, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. Nicodim i-a zis, cum se poate naște un om bătrân? Poate el să intre a doua oară în pântecele Maicii sale și să se nască?
Iisus i-a răspuns, adevărat, adevărat îți spun că dacă nu se va naște cineva din apa și din Duh, nu poate să intre în împărăția lui Dumnezeu. Aici vreau să fim atent la cum Domnul Iisus vorbește. Prima dată spune, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. A doua oară spune, nu poate intra în împărăția lui Dumnezeu. Deci, înainte să intre în împărăția lui Dumnezeu, trebuie să vezi împărăție. Dar dacă această împărăție este invizibilă, cum o poți vedea decât prin ochii inimii, adică capacitatea de a înțelege, de a pricepe? Există o diferență între a vedea și a intra. Și chiar vreau să citesc un text în Biblie ca să fie clar acest adevăr, că iese chiar din gura lui Dumnezeu. Spune așa, în Deuteronomul 32, versetul 52. Deuteronom 32, versetul 52. Este Dumnezeu care vorbește cu Moise și spune așa, tu vei vedea doar de departe țara dinaintea ta, dar nu vei intra în țara pe care o dau copilor lui Israel. Există o diferență între a vedea și a intra. Dar este clar, înainte de a intra, trebuie să vezi. Dar a vedea nu înseamnă neapărat că intri. Hai să citesc un alt text. 2 Împărați 7, 18 cu 20. Omul lui Dumnezeu spusese atunci împăratului, mâine la ceasul acesta se vor vinde la poarta Samariei 2 măsuri de ors cu un siclu, dar de data asta am spus bine, și o măsură de floare de faină cu un siclu. Paranteză, aici erau foamete în Samaria, încât unele mame au mâncat copii, adică una zice la cealaltă, azi mâncam, hai să gătim copilul tău, mâine gătim, dar e în Biblie, citește acolo tot capitolul. Ca să-ți dai seama ce foamete. Nu era că s-au dus la nu știu ce centru comercial și n-au găsit hârtie igienică sau n-au găsit faină. Nu. Au ajuns până să mănânce copii. Deci, ca să înțelegi. Deci era o foamete extremă. Și vine omul lui Dumnezeu și anunță că mâine la poarta Samariei va fi belșug de orz, de faină. Cum de azi pe mâine? Într-o așa împrejurare. Și există un om acolo care răspunde așa. Dar călărețul răspunsese omului Dumnezeu, chiar dacă ar face Domnul ferestre în cer, cum s-ar putea întâmpla un asemenea lucru? Și Elisei zisese, vei vedea cu ochii tăi, dar nu vei mânca din ele. În adevăr, așa s-a întâmplat. A fost calcat în picioare la poartă de popor și a murit. Când Dumnezeu vorbește și spune un lucru care depășește inteligența ta, mai bine taci. Mai bine fii ca Ezechiel. Dumnezeu ne întreabă pe Ezechiel, Ezechiel, oasele această moarte mai poate să trăiască? Ezechiel zice, Doamne, Tu știi toate lucrurile. Îmi place răspunsul. Nu zice nu pentru că nu ar fi ok, dar nici nu zice da pentru că nu prea crede, dar zice, Doamne, Tu, pe toate le știi. Mai bine ori taci, ori un răspuns așa înțelept. Căci călărețul ăsta, Dumnezeu vine și aduce cuvântul lui într-un moment de criză și el vine și face raționamentul lui. Oh, chiar dacă Dumnezeu ar deschide ferestre în cer, așa ceva nu se va întâmpla. Și prorocul îi spune, ok, vei vedea. Ca să știi că Dumnezeu e puternic, vei vedea, dar nu vei mânca. Vei vedea, dar nu vei intra în binecuvântare care o să vezi. O vrei să-ți dau un exemplu că există o diferență între a vedea și a intra? Știi de pilda lui bogat și Lazarul? Biblia zice, bogat când era în chin, a ridicat ochii și a văzut pe Lazar în sinul lui Avram. A văzut.
și a văzut că acolo e belșug și zice, te rog, părinte Avram, trimite-l pe Lazar să-mi aducă o picătură. Dar Avram i-a zis, i-a răspuns și a doua parte a răspunsului spune, și oricum există o prăpastie, ca cei care sunt aici să nu vină acolo și cei de acolo să nu vină aici. Bogatul a văzut sânul lui Avram. Acel loc unde erau mângâiați cei credincioși, l-a văzut, dar n-a intrat acolo. Există o diferență între a vedea și a intra. Dar ca să intri trebuie să vezi. Dar poți să vezi și să nu intri. Nu putem intra, nu putem mânca din binecuvântarea care este împărăția lui Dumnezeu invizibilă dacă nu o vedem prin ochii inimii, adică dacă nu o pricepem, dacă nu o înțelegem. Nu este doar vorba să zic, sunt copii al lui Dumnezeu, suntem în împărăție, dar o înțelegi? El ne-a transportat din întuneric în împărăția sa de lumină. Ok, dar înțelegi ce este acea împărăție? Ce implică? Pentru că dacă nu o vezi cu ochii inimii, dacă nu o înțelegi, dacă nu o pricepi, nu vei mânca, adică nu vei beneficia. Ok. De aceea este important să lăsăm Scriptura să ne descopere și să ne ajute să înțelegem împărăția, această împărăție invizibilă. Dar cum putem face asta în mod practic? Și aici o să mă uit la Domnul Iisus. Ce facea El pentru a face cunoscut că oamenii să înțeleagă cu ochii inimii acea împărăție care ochiilor fizic nu putea să vadă? Domnul Iisus pleca de la anumite evenimente, lucruri cotidiane, lucruri cunoscute în lumea sensurilor, cunoscut de ei, pleca de la vorba de un semănător a ieșit, vorba de a fost o nuntă, vorba de un rege care, vorba de lucrurile care ei le știau, ei le cunoșteau, pentru a explica, pentru a-i ajuta să vadă ce ochii lor nu puteau să vadă. De aceea, pentru a înțelege această împărăție invizibilă, avem nevoie să ne uităm la împărății vizibile. Dar cu scopul de a înțelege împărăția invizibilă. De aceea vom studia cartea care o vom studia. Pentru că, deși o să ne uităm la o împărăție vizibilă, ne va ajuta să înțelegem, adică să vedem împărăția invizibilă și atunci când o vedem, când o înțelegem cu ochii inimii, să putem intra, adică să putem trăi, să putem experimenta, să putem mânca în acea împărăție, nu doar să o vedem. Dumnezeu să te binecuvânteze. Sper nu te-ai supărat pe mine că nu am început încă cartea, dar dacă te-ai supărat, e încă dimineața până la sfârșitul soarelui. Te rog să mă iert. Dumnezeu să te binecuvânteze.